tuturor și bine ați venit sau bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Și apropo de lucrul acesta, dacă încă nu v-ați abonat la acest canal, vă invit acum să apăsați pe butonul de mai jos pentru a fi abonați și pentru a ști de fiecare dată când încarc un nou videoclip, pentru că eu zic că o să ne aștepte pe viitor videoclipuri destul de frumoase, așa că abonați-vă acum. Iar în legătură cu subiectul videoclipului de astăzi, după cum se poate vedea și din titlu, o să vă arăt ce mi-am comandat din catalogul numărul 16 de la Oriflame și este catalogul care anunță deja Crăciunul, pentru că la Oriflame în fiecare an Crăciunul vine mult mai devreme și de data aceasta am fost foarte hârnicuță, mi-am pus comanda în prima zi de campanie, iar în momentul în care mi-a sosit am fost foarte bucuroasă, pentru că atunci chiar eram într-o perioadă în care nu aveam un vibe prea bun și dacă mă urmăriți pe Instagram știți că am avut o mică operație la picior care în momentul de față nu arată deloc bine și pe lângă asta am și răcit foarte tare, deci dacă pe parcursul videoclipului vorbesc pe nas, mi se roșește nasul sau îmi lăcrimează ochii, este de la răceală. Dar după cum am spus, în momentul în care mi-a ajuns comanda m-am bucurat foarte tare și am simțit că a venit Crăciunul în noiembrie și am zis că trebuie neapărat să mă pun în fața voastră și să vă arăt ce mi-am comandat din acest catalog minunat, plus noutățile care au apărut în campania trecută, în G15. Am adus toate cutiile lângă mine, am o groază de produse de arătat, așa că haideți să începem! În primul rând, catalogul 16 arată astfel, el mai este valabil până pe 3 decembrie, așa că trebuie neapărat să-l vedeți și să profitați de el, pentru că are înăuntru foarte multe oferte și seturi pe care chiar nu trebuie să le ratați și o să vedeți și la mine astăzi ce am cumpărat. Iar acest catalog vine și cu un program care le oferă oamenilor noi ce încă nu au un cont la Oriflame beneficiul de a primi niște cadouri excepționale. O să trec repede prin el ca să vedeți ce puteți primi dacă încă nu aveți cont. Așa arată programul, o are pe Alina Eremia, este evident făcut din 3 pași și uitați, dragilor, ce puteți să primiți la o primă comandă de doar 150 de lei, la care aveți reducere și de 30 de lei aproximativ. Puteți să primiți acest parfum So Fever cu doar 5 lei, deci este o ofertă super bună, niciodată nu a mai fost așa ceva la o primă comandă de doar 150 de lei să primești un parfum cu doar 5 lei, plus că parfumul este perfect pentru perioada aceasta rece. În pasul 2, în cea de-a doua comandă, puteți să primiți cu doar 7 lei portofelul acesta negru care se asortează la absolut orice, iar în pasul 3 puteți să primiți cu doar 10 lei această geantă superbă care la fel este neagră și face parte din aceeași colecție cu portofelul. Deci acestea sunt cadourile pe care le puteți primi în perioada aceasta de la Oriflame. Sunt sigură că dacă vă faceți un cont nu aveți cum să nu profitați, mai ales de primul pas și să primiți parfumul acela, dar cu siguranță veți reuși să faceți și următorii pași, pentru că următorul catalog 17 este la fel de genial. Așa că dacă vreți să luați și voi toate aceste cadouri din programul de bun venit și să primiți și catalog, trebuie să completați formularul din descrierea acestui videoclip, iar astfel o să intrați în echipa mea, o să luăm legătura și o să vă ofer mai multe detalii. Și haideți să începem cu produsele noi. O să încep cu o nouă colecție de îngrijire a corpului. Este o ediție limitată, o ediție de sărbătoare și avem un spumant de baie. Gama se numește Secret Gift, nu cred că am menționat. Uitați-vă ce ambalaj drăguț are acest spumant, are și 300 de ml. Trebuie să vă recunosc că l-am desfăcut pentru că eram foarte curioasă să văd cum miroase. Iar mirosul care descrie în totalitate această gamă este cel de turtă dulce, deci chiar miroase a turtă dulce și îmi place super mult și cu siguranță o să îl folosesc. Iar pe lângă spumantul de baie am luat și crema de mâini care are exact același miros și textura, să știți că nu este una nici prea subțire, dar nici prea densă, deci este perfectă, astfel încât să intre repede în piele. În această colecție nouă am luat și săpunul solid care vine într-un ambalaj super drăguț. Să știți că produsele din noua colecție au niște prețuri super accesibile și un astfel de set puteți să-l faceți cadou unei persoane dragi. El am luat pentru mine pentru că m-a atras foarte mult ambalajul și în general îmi plac mirosurile de la edițiile acestea festive și da, este super și aceasta și o recomand. Și pregătiți-vă pentru că începem cu noua colecție de accesorii și am o grămadă să vă arăt. Vom începe cu o pereche de șosete care vine ambalată în această cutie pe care este desenat un ursuleț, iar plovorul lui este făcut efectiv din șosetele propriu-zise și pe spate, dacă vreți, puteți să scrieți un mesaj sau numele persoanei căreia vreți să-i dăruiți un astfel de cadou, iar acum o să le desfac. Eu am păstrat cutia intactă ca să vă arăt vouă cum vin ambalate. Și haideți să vedem cum sunt șosetele. Eu mai am șosete de la Oriflame și mi-au rezistat foarte bine și sunt extrem de călduroase și perfecte pentru anotimpul rece. Cred că mărimea este ideală pentru mine, pentru că eu port
cam 35-36, cu toate că cei de la Oriflame specifică că aceste șosete pot fi purtate de cei care poartă între 36 și 39, dar pentru mine eu zic că sunt ideale și îmi plac foarte mult pentru că sunt foarte, foarte pufoase și îmi plac și culorile, așa că de abia aștept să le port. Pentru că au apărut bijuterii noi la Oriflame, evident că trebuia să-mi cumpăr și eu și îmi plac atât de mult, o să vi le arăt și apoi o să aștept să-mi spuneți în comentarii părerea voastră despre ele. Dar uitați-vă în primul rând în ce ambalaj vin ele, deci avem aici o cutiuță adorabilă cu funtiță, iar aici un spațiu unde puteți să scrieți un mesaj sau ce vreți voi. Aparent este o cutiuță mică, dar înăuntru este un set din mai mulți cercei. Haideți să desfacem frumos cutia. Vine și cu burețelul acesta de protecție și uitați ce cercei superbi avem aici. Sunt aurii, au detalii cu pietricele, cu perle, cu tot felul de lucruri. Sunt super nerăbdătoare să încerc să-i port pentru că îmi plac foarte mult. Cred că sunt unii dintre cerceii mei preferați pe care i-am cumpărat vreodată de la Oriflame și nu numai. Mai am încă un set care vine în această cutiuță, iar setul arată astfel. Eu când l-am văzut am rămas surprinsă, nu este prima dată când am desfăcut această cutiuță, trebuie să vă recunosc, pentru că eram foarte nerăbdătoare să-l văd și îmi place mult mai mult decât cum arată în catalog, pentru că în catalog lănțicul pare destul de lat, dar în realitate el este mult mai îngust, mult mai finuț, mult mai elegant și cerceii arată foarte bine și dacă nu mai știi de unde sunt cumpărate, ai crede că sunt făcute din aur. Deci în concluzie sunt super mulțumită de noile seturi de bijuterii, mi se par foarte elegante și îmi place să văd că cei de la Oriflame investesc în bijuteriile noastre și evident că am mai cumpărat încă 2 perechi de cercei pentru că nu se putea altfel, nu? Adică ce Dumnezeu, sunt prea puține acolo. Am unii care vin în săculețul acesta din catifea și Doamne, cât de frumoși pot fi, uitați și voi. Sunt la fel aurii, cu pietre, cu perle, arată super bine, sunt eleganți, sunt rafinați, cu siguranță o să-i port la niște ocazii mai speciale, evenimente, ceva, pentru că vor da așa un strop de rafinament într-o ținută, deci da, chiar îmi plac foarte mult. Iar cealaltă pereche de cercei vine într-un săculeț din acesta, ei nu sunt genul de cercei micuți, din contră sunt cercei Steinman, care cu siguranță vor ieși în evidență, pentru că uitați și voi, au piatra aceasta mare cu negru și mai au pietrele acestea mai mici cu turcoaz, dar și detalii argintii, așa că nu aveam cum să le rezist, plus că nu sunt nici foarte lungi, au o închizătoare din aceasta simplă, de fapt toți cerceii pe care vi-am arătat până acum au o închizătoare simplă, clasică și de-abia aștept să-i port și pe ei pentru că sunt foarte frumoși și nu știu, special zic eu. Cred că am terminat cu bijuteriile, acum să vă arăt un accesoriu pe care l-am cumpărat, dar nu este pentru mine, vreau să-l fac cadou, dar vreau să vi le arăt pentru că poate multe dintre voi vreți să vedeți cum arată în realitate, pentru că și eu aș fi preferat înainte să-l cumpăr să-l văd la cineva, așa că avem aici un portofel bărbătesc, vine la fel ambalat în cutia aceasta frumoasă pentru a fi direct făcut cadou și aici cu spațiu pentru un mesaj sau ce vreți voi. Și acesta este portofelul, mie mi se pare că arată foarte bine. Este super compartimentat, are multe spații pentru carduri, pentru monede, dar și pentru bancnote. Deci eu zic că am făcut o alegere super bună, așa că dacă vă gândiți să faceți un cadou, mai ales că se apropie acum Sfântul Andrei, Moș Nicolae, chiar vă sfătuiesc să vă orientați spre așa ceva, mai ales că ați văzut și că vine foarte frumos ambalat. Trecem mai departe, unul dintre cele mai superbe lucruri pe care am putut să le cumpăr din catalogul acesta este, ghiciți ce? Un halatul de pe primele pagini ale catalogului, pe lângă faptul că are culoarea aceasta turbată, care mie personal îmi place foarte mult și ca să o descriu puțin, nu știu cum se vede pe cameră în funcție de lumină, este un fucsia, dar care bate cât de cât spre roșu, sau mă rog, cel puțin eu așa văd această culoare, dar trecând de lucrul acesta, ce îmi place cel mai mult la acest halat este faptul că e foarte pufos și foarte moale. L-am probat, eu am 1,60 m, deci mie îmi vine puțin mai lung și cât l-am ținut pe mine 2-3 minute cât m-am uitat la el, deja m-am încălzit în acest halat, pentru că fiind atât de pufos te încălzește imediat, deci va fi perfect pentru iarna aceasta. Și apropo de iarnă, nu știu cum e vremea la voi, dar eu m-am trezit în această dimineață și când m-am uitat pe geam, la mine ningea. Așa că mă bucur foarte mult că am cumpărat halatul și dacă aveți și voi nevoie de un halat pufos pe care să-l luați și cu reducere, chiar vă sfătuiesc să nu-l ratați în această campanie. Și am uitat să vă zic că vine și cu un cordon, astfel încât puteți să-l purtați și închis, să
vă țină mai bine de cald și vine și cu niște buzunărașe din acestea foarte mari. Mergând pe partea aceasta, ce să facem, ce să purtăm astfel încât să ne fie cald și bine în zilele foarte friguroase, am mai cumpărat încă ceva și anume un șal. Poate arată ca o pătură, dar hei, este un șal care vine într-un vișiniu foarte frumos, ambalat așa stil cadou, cu o fundiță și iar aici aveți o etichetă și puteți să scrieți numele persoanei căreia vreți să îl dăruiți dacă vreți să-l faceți cadou, dar eu v-aș recomanda să-l păstrați pentru voi, pentru că este super pufos. Eu nu l-am desfăcut încă pentru că am zis să îl desfac odată cu voi, așa că haideți să vedem ce dimensiuni are. Nici nu l-am desfăcut pe tot și uitați cât este, oricum n-am loc cu el în cadru pentru că este imens. Pe o parte este mai deschis, iar pe o parte este mai închis. Pe o parte este așa mai mult spre maro, iar pe cealaltă parte este spre vișiniu. Deci are șalul o dimensiune imensă. Este un șal stil pătură, cum îmi place mie să-i zic, și îmi plac foarte mult accesoriile de genul, mai ales iarna, pentru că pur și simplu îmi place să mă înfășor în ele și puteți să-l purtați și la gât, dar uitați cât material va veni la gât ca idee. Cu siguranță va ține super bine de cald și e și pufos și e o plăcere să-l porți, dar puteți să-l purtați și pe umeri, cum port eu de obicei șalurile de genul acesta. Așa că are super multe întrebuințări. Calitatea este una foarte bună și culoarea este una plăcută și zic că nu va fi foarte greu de asortat cu alte haine. Am să vă arăt și câteva noutăți din categoria de make-up. Dacă v-ați uitat pe catalogul 16 de la Oriflame, cu siguranță ați observat faptul că Oriflame a adus farduri mono ce au magnet, astfel încât voi puteți să vă alcătuiți o paletă din ce nuanțe doriți voi și asta mi se pare super, iar eu în campania aceasta mi-am luat momentan doar 2 farduri din acestea mono și le-am luat pe cele basic, cele care trebuie să se găsească în paleta oricărei persoane, chiar dacă se machează pe ea, chiar dacă mai machează și alte persoane, trebuie să aveți neapărat aceste 2 nuanțe și vorbesc aici despre un negru mat pentru a intensifica machiajul și pentru a reuși să faceți un machiaj de seară, dar și un nude, o nuanță de culoare a pielii, o nuanță mată, astfel încât să fixați baza de machiaj și să acoperiți micile vene de pe ploape. Și pentru că am achiziționat aceste 2 farduri, am primit cadou o trusă din aceasta mică, neagră simplă, pe care scrie The One. Este goală înăuntru, partea bună este că vine și cu o oglindă. Încă nu am pus aceste farduri înăuntru, dar imediat le așez ca să le vedeți. O să le fac și swatch-uri ca să vedeți nuanțele. Bine, nuanța de nude nu prea se vede așa cum trebuie pentru că, hei, este un nude, dar mie îmi plac foarte mult aceste culori, îmi plac cum arată. O să le încerc pentru că sunt foarte curioasă să văd dacă au aceeași formulă, textură și pigmentație ca fardurile mono de la Oriflame, care vin sub formă de cerc. Așa că le încerc, vă țin la curent și dacă o să-mi placă, cu siguranță în următoarea campanie o să cumpăr și mai multe. Și pentru că mai devreme tot v-am zis de o bază de farduri, în sfârșit a apărut la Oriflame genul acesta de produs. Vine din gama The One și arată exact cum arată și corectorul din această gamă. Aceasta este baza, are 10 ml, deci o să țină destul de mult timp și așa este aplicatorul cu care vine. Deci scoateți produsul pe podul palmei, iar apoi o aplicați pe ploape. Haideți să vedem totuși cum este textura. Deci ea vine într-o nuanță de culoare a pielii, ceea ce e super bine pentru că probabil o să mai acopere puțin și venele de pe ploape. Oh, chiar îmi place textura. E o textură ușoară, dar efectiv, dacă te apotezi în zona în care am întins-o, simt că lasă puțin pielea ușor lipicioasă, iar asta mă duce cu gânduri că ar face fardurile să se lipească mult mai bine de ploape și să reziste mai bine. Da, sunt impresionată. La o primă testare, ca să zic așa, bine, produsul nu se testează pe mână, trebuie să-l pun pe ploape, să pun farduri peste să vedem cum se comportă, dar îmi place compoziția, ambalajul, că vine într-o cantitate așa de mare, deci rămâne să o încerc și vă țin la curent și chiar sper să fie eficientă pentru că prețul ei este unul foarte bun. Și cred că am terminat cu noutățile propriu-zise din catalogul 16, mai am câteva seturi extrem de frumoase pe care vreau să vi le arăt, doar că produsele sunt deja existente la Oriflame, numai că acum arată mult mai bine și o să vă arăt imediat despre ce este vorba, dar înainte de toate, nu pot să nu vă menționez și să nu vă încurajez să cumpărați neapărat kiturile de sprâncene din gama The One. Este produsul meu preferat de conturare a sprâncenelor și astăzi am sprâncenele făcute cu acest produs. Mă ține o groază de timp, are 2 nuanțe de fard, o ceară cu care poți să fixezi produsul, dar și 2 pensule cu care să-l aplici.
Și de ce vă încurajez să o cumpărați din acest catalog? Pentru că este la doar 10 lei. De obicei la ofertă ea apare undeva la 25-28 de lei, dar în campania aceasta e doar 10 lei. Și credeți-mă pe cuvânt că produsul este extrem de bun, pentru că altfel nu l-aș folosi în fiecare zi. Reușesc să mă machez super repede cu el și după cum am spus, te ține o veșnicie. Iar un alt produs pe care nu trebuie să-l ratați din acest catalog este acest parfum Memories Flirting Under Fireworks. Este un parfum micuț de 30 de ml, dar miroase foarte bine. Eu am luat doar două bucăți, una am luat-o pentru mine ca să o am și o să o desfac acum ca să vă arăt și vouă parfumul. De ce vă recomand să-l cumpărați acum? Pentru că este la doar 10 lei. Și parfumul arată așa, este micuț, grăsuț și roz. Nu știu ce se putea dori mai mult, iar mie mi se pare super simpatic. Eu l-am mai mirosit și înainte și de aceea știu că miroase foarte bine, dar o să pulverizez acum ca să încerc să vă descriu și vouă mirosul. Deci miroase atât de bine, miroase dulce, fructat, sau mă rog, cel puțin eu așa îl simt. Chiar îmi place foarte mult și pentru 10 lei cu siguranță își merită banii. Încă o dată nu-l ratați în această campanie. Și la super reducere am avut și rimelul acesta de la Giordani Gold. Este rimelul Incredible Length pe care îl găsiți pe coperta din spate a catalogului și a fost la prețul de doar 18 lei și el de obicei era la 20 și ceva de lei când era la ofertă. Și este unul dintre rimelurile mele preferate de la Oriflame, așa că atunci când l-am văzut la prețul acesta mic am zis ok, vreau să-l iau și să-l fac cadou și cred că o să mai plasez o comandă din această campanie și o să cumpăr mai multe bucăți pentru că mie chiar îmi place foarte mult și merită să am stocul făcut la el. Și acum pregătiți-vă pentru că vreau să vă arăt minunatele seturi de care eu am rămas foarte impresionată în momentul în care am desfăcut cutiile și le-am văzut. Și în această campanie, pentru că evident este C16, catalog ce ne pregătește pentru Crăciun, Moș Nicolae și tot așa, a fost la ofertă parfumul Giordani. Parfum renumit, un parfum ce descrie brandul Oriflame, doar că de data aceasta a venit în această cutie elegantă, superbă, perfectă pentru a fi direct oferită cadou, iar setul acesta eu chiar l-am cumpărat pentru a-l face cadou și uitați cum vine înăuntru. Îmi place foarte mult prezentarea, designul acestei cutii, totul este simplu, dar în același timp elegant și rafinat, iar setul acesta îl găsiți în catalog la doar 70 de lei, dar dacă aveți cont de client direct Oriflame și vreți să-l achiziționați, îl luați direct cu 23% reducere, deci este foarte convenabil. Alt set splendid este cel Divine. Cutia aceasta este atât de superbă și iese în evidență și nu știu, tot ce vrei. Și este tot la prețul de 70 de lei, deci la fel puteți să luați setul cu reducere, iar înăuntru avem evident parfumul Divine alături de loțiunea de corp, care vine în cantitate de 250 de ml, deci este un cadou ideal din punctul meu de vedere. Setul acesta este mai degrabă pentru persoanele care preferă mirosurile mai fresh, mai florale, mai proaspete, revigorante și nu foarte intense, iar în schimb, la polul opus se află Giordani, un parfum puternic, un parfum dulce, un parfum persistent, care cu siguranță te va scoate din anonimat. Sper ca descrierea mea, comparația mea să vă ajute să alegeți cadourile potrivite pentru cei dragi, dar nu am terminat cu seturile, mai am încă unul foarte frumos, poate cel mai frumos, și este vorba despre setul Love Nature, set cu smeură și mentă, una dintre aromele mele preferate din această gamă. Uitați cât de frumoasă este cutia aceasta, arată extrem de bine și este o cutie mai mare decât acelor de la parfumuri, iar produsele în interior vin aranjate astfel. Avem evident gelul de duș exfoliant, loțiunea de corp și săpunul solid. Nu este nevoie ca să desfac produsele pentru a simți mirosul, pentru că încă de când am desfăcut cutia se simte un ușor miros de smeură și de mentă. V-am mai vorbit despre produsele acestea Love Nature și v-am zis că sunt unele dintre preferatele mele pentru îngrijirea corpului, iar setul acesta este în catalog la 30 sau 35 de lei aproximativ, deci la un preț extrem de bun pentru 3 produse de îngrijire a pielii și care vin ambalate și în această cutie superbă. La fel eu am luat setul pentru că vreau să-l fac cadou. Chiar mă bucur mult că am făcut alegerea aceasta pentru că sunt foarte impresionată. Am mai cumpărat setul acesta de creme pentru mâini. Este o cutie cu 3 creme de mâini în variante micuțe, 3 creme de mâini diferite. Setul costă foarte puțin, costă doar 15 lei și avem creme din acestea micuțe perfecte pentru portfar de la 30 de ml și avem o cremă cu cireșe, o cremă cu nuci din Brazilia și evident o cremă cu ulei de măsline. Încă nu le-am încercat ca să vă zic cum sunt ca și texturi, dar cred că o să o încerc pe aceasta cu cireșe pentru că sunt foarte curioasă de ea și așa o să văd și ce textură are și cum miroase. Wow, chiar miroase super bine ca lumea cireșe, textura este una foarte lejeră. Da, îmi place, la o primă testare chiar mi se pare super. Acum rămâne să
să le iau cu mine și să vedem cum sunt și celelalte. Și tot pentru mine mi-am mai cumpărat un deodorant din acesta spray de la parfumul My Destiny. Mie îmi plac foarte mult deodorantele acestea care vin de la parfumuri, pentru că fac ceea ce trebuie să fac în deodorant, iar pe lângă lucrul acesta miros foarte bine, miros aproape ca parfumurile lor și pentru că le iau și cu reducere, chiar îmi convine să le cumpăr. Dacă ați aruncat o privire pe C16 și ați ajuns la finalul lui, cred că ați văzut că am introdus Black Days, adică nu aveți reducere la Oriflame doar de Black Friday, ci pe toată perioada campaniei 16. Iar acolo am găsit parfumul acesta bărbătesc Dark Oud, un parfum foarte apreciat de bărbații ce l-au, pentru că miroase extrem de bine și persistă la fel de bine și era la prețul de doar 30 de lei, așa că am zis că ok, îl iau și îl voi face cadou. Am cumpărat și deodorantul acesta Roll-On Giordani Gold Man, pentru că știu că miroase foarte bine și este eficient și o să le ofer împreună. Tot din secțiunea aceea de oferte Black Days, mi-am cumpărat pentru mine, din gama Novage, niște capsule cu ulei. Capsule care promit să hidrateze tenul foarte bine, care din câte am înțeles sunt pentru toate vârstele și toate tipurile de ten. În perioada rece tenul meu tinde să se usuce foarte tare și trebuie să vin cu uleiuri din când în când, măcar de 2 ori pe săptămână să-l hidratez. Cum n-am încercat niciodată, dacă vă vine să credeți, astfel de capsule cu ulei și pentru că în această campanie erau la un super preț, am zis gata, le iau acum și văd cum sunt. Arată foarte amuzant aceste capsule, o să vă fac un close-up ca să le vedeți mai bine și bineînțeles că n-aveam cum să nu observ ambalajul acestui borcănaș, este atât de elegant și de luxos. Oricum vorbim de gama Novage, dar nu mă așteptam să arate chiar atât de bine. Deci apreciez și designul și mă bucur că le-am găsit și la un super preț. Rămâne să le încerc și să vedem cât de eficiente vor fi. Iar pe final am lăsat să vă arăt pachetul de lansare pe care îl puteți cumpăra în campania 16, dar care conține produse care se vor lansa în catalogul următor, în catalogul 17. Și pachetul vine ambalat astfel, are un preț foarte mic, din câte mi-amintesc, de doar 40 de lei și avem un Tender Care în varianta cu scorțișoară. Știu că a fost și anul trecut sau acum 2 ani varianta aceasta, nu o desfac încă, dar dacă este fix aceeași variantă ca cea anterioară, vă zic sincer că miroase foarte bine. Pachetul de lansare conține și un nou rimel din gama The One, 5-in-1 Wonder Lash Blackout Black, deci mă gândesc că o să fie super pigmentat, super negru. Nu-l desfac încă pentru că mai am rimeluri desfăcute și trebuie să le termin pe rând. Pachetul conține și mostre de la parfumurile noi și piesa de interes, setul acesta din gama Sweetie Spa, pe care o să-l și desfac pentru că sunt foarte curioasă, deoarece el conține o loțiune pentru saună facială pentru pasul 1, dar și o mască cu argilă pentru pasul 2. Din câte înțeleg, avem la pasul 1 o loțiune pe care o diluăm probabil în apă caldă, stăm deasupra acelui bol pentru a deschide porii, iar apoi în pasul 2 avem o mască cu argilă, pentru că am deschis porii, ea poate să intre mai bine în ten, astfel încât să curețe totul mult mai bine. Oricum, în general, măștile cu argilă fac o treabă excelentă pentru a curăța impuritățile și dacă deschidem porii înainte, cu siguranță va fi și mai bine. Deci de-abia aștept să încerc setul acesta. Chiar mi se pare ceva super interesant, mai ales loțiunea aceasta pentru saună, gen de produs pe care nu cred că l-am văzut până acum la alt brand. Și din campania aceasta 16 am luat eu multe punguțe de mostre pentru a le oferi cadou și bineînțeles multe pungi în care să pun comenzile pe care le am de la clienții mei. Și că tot am ajuns la punctul acesta, dacă cumva sunteți din Pitești sau din împrejurim, noi pe data de 23 și 25 noiembrie, după ora 15:30, o să fim în Jupiter City în Pitești, cu standul nostru Oriflame, deci dacă vreți să veniți, să ne vedem, să ne cunoaștem mai bine, noi vă așteptăm acolo. Și în coletul din campania curentă am primit cadou și această tigaie. Știți că în unboxing-ul trecut vă arătam eu o tigaie, aceea era mai mică decât aceasta, iar ea a sosit deoarece am parcurs programul de sponsor și mă bucur foarte, foarte mult pentru că mie chiar îmi plac tigăile astea, sunt super calitative și de ce nu să avem și o tigaie mare dacă o avem deja pe cea mică, nu? Am terminat de arătat ce am avut în coletul din campania curentă, dar pentru că v-am promis la începutul videoclipului că vă arăt noutățile ce au apărut în campania 15, pentru că nu am apucat să filmez unboxing atunci, o să mă țin de cuvânt și în primul rând vreau să vă arăt noutățile din gama Giordani, pentru că dacă mă urmăriți știți că eu iubesc produsele Giordani, așa că vă arăt noul fond de ten din această gamă care se numește Master Creation și are și SPF 18. Eu evident că mi-am luat nuanța cea mai deschisă, roz porselan, care mi se potrivește mănușă. Fondul de ten, după cum puteți observa, are sticluța aceasta super elegantă și rafinată, vine și cu pompiță și dozarea chiar e genială și l-am și testat deja. Cred că l-am purtat de vreo 5-6 ori, cam așa, de când l-am luat. Mie îmi
place pentru că oferă o acoperire medie. Dacă vrei să mai reaplici în locurile unde consideri tu că ai nevoie, unde ai imperfecțiuni, poți să reaplici și să arate foarte bine. Dar vă rog să țineți cont că eu am un ten uscat spre normal, iar fondul acesta de ten lasă un efect dewy, lasă un efect ușor strălucitor pe ten, nu lasă efectul acela mat pe care unele persoane și-l doresc. Deci dacă aveți un ten mix sau gras, aici depinde de gusturi ce urmăriți la un fond de ten, dar dacă aveți un ten normal, uscat, cum le-am și eu, chiar o să vi se potrivească și cu siguranță o să vă placă și într-adevăr el are și proprietăți de hidratare, pentru că eu chiar am simțit că tenul meu nu s-a uscat deloc. La unele fonduri de ten pățesc pe parcursul zilei să se mai strângă pe alocuri, dar cu el nu am avut problema aceasta, plus că nici măcar nu îl simți pe ten, nu simți deloc că ți încarcă porii, deci pentru mine chiar a funcționat foarte bine. Dacă voi l-ați încercat, chiar vă rog să-mi spuneți în comentarii ce tip de ten aveți și ce părere aveți voi despre fondul acesta. Și evident că dacă au apărut rujuri noi, n-aveam cum să nu-mi cumpăr, doar că am fost cu mințică, zic eu, și mi-am luat doar 6 nuanțe, o să vi le arăt pe rând, dar înainte de asta o să vă zic părerea mea despre acest produs. Încă nu am apucat să testez pe buze chiar toate nuanțele, pe 3-4 dintre ele le-am folosit intens de când am cumpărat produsul acesta și astăzi port nuanța de roșu, care se numește Red Romance și vă zic de ce îmi place produsul acesta, pentru că oferă hidratare, deci nu îmi simt deloc buzele uscate și am stat o groază și am filmat acum și am vorbit în continuu și buzele mele chiar nu sunt uscate. Pe lângă lucrul acesta, pigmentația produsului este foarte mare, indiferent că e o nuanță de nude sau o nuanță mai închisă, arată foarte bine, nu trebuie să aplici 10 straturi pentru a se vedea rojul pe buze. Mare atenție că efectul pe care îl lasă nu este unul mat, dar nu este nici strălucitor sau metalic, pot să zic că pur și simplu lasă o strălucire pe buze și le face cumva să pară puțin mai voluminoase. Deci aceasta este părerea mea despre el, mie chiar mi se pare un produs senzațional și acum haideți să vă arăt și nuanțele. Prima nuanță pe care vă o arăt aici este un vișiniu combinat cu un subton de mauve, arată foarte bine și este o nuanță perfectă pentru perioada aceasta. A doua nuanță este un burgundi și chiar așa se numește, Rich Burgundy, și arată foarte bine, ca și comparație cu cea de dinainte este mult mai închisă și se poate vedea diferența dintre ele. Mie îmi place foarte mult nuanța aceasta de burgundi și pe ea am purtat-o destul de mult. Cea de-a treia nuanță este și mai închisă și este un roșu spre maro. Se vede o diferență între ea și nuanța pe care v-am arătat-o înainte, pentru că aceea bate spre vișiniu foarte, foarte bine, iar aceasta bate mai degrabă spre un roșu închis. Una dintre cele mai purtate nuanțe de când am primit rujul este cea pe care o port și acum pe buze, un roșu clasic, superb, fără subton de portocaliu. Uitați-vă și voi cât am consumat din rujul ăsta, pentru că v-am zis, chiar îmi place foarte tare. Iar penultima nuanță este și cea mai purtată și este evident nuanța de nude, pentru că se potrivește la orice tip de machiaj. Nu cred că v-am zis nimic despre ambalajul acestui ruj. Îl iubesc, arată atât de luxos încât n-ai cum să nu-l apreciezi. Și ultima nuanță este un roz perfect pentru zi, dar care se va face remarcat pentru că el într-adevăr îți dă culoare buzelor și le face să arate mult mai pline. La fel și el îmi place foarte mult și cred că o să ajung să-mi iau aproape toate nuanțele de la acest ruj, pentru că v-am zis, mie chiar îmi place și v-am arătat că pe unele dintre nuanțe chiar le-am folosit mai mult. Un parfum care s-a lansat teoretic în C16, doar că eu l-am din C15 din pachetul de lansare. Este noul parfum, căruia eu îi spun grasul meu pentru că arată ca un gras super colorat și îmi place foarte mult designul sticluței. Iar parfumul se numește Luminescence, sper că am zis bine. Și dacă puteți să fiți puțin atenți să vedeți cât am consumat eu până acum din acest parfum. Iar lucrul acesta dovedește faptul că mie îmi place foarte mult și o să vă recunosc și de ce. Parfumul, cel puțin în mintea mea, mi se pare că are ceva asemănător cu parfumul La Vie Belle de la Lancôme. Da, este un parfum dulce, un parfum ce te duce cu gândul la bombonici, la vată de zahăr. Pur și simplu de când l-am mirosit prima dată, imediat m-a dus cu gândul la Vie Belle și după ce l-am testat și am văzut cât persistă pe pielea mea, am rămas wow. Este apă de parfum, dar la mine ține cam 10 ore pe piele, pe haine rezistă și mai mult, iar pentru mine dacă o apă de parfum ține cam 10 ore, este foarte bine, așa că sunt super mulțumită de acest produs și încă o dată prin faptul că am consumat atât
din el, cred că vă fac și vouă dovada acestui fapt. Deci dacă vă plac parfumurile dulci și căutați un parfum care să și persiste, chiar vi recomand din suflet pe acesta. Mi-am cumpărat și noua mască pentru peeling din gama Novage, arată super bine și super luxos. Și ce trebuie să știți este că această mască nu vine cu particule din acele exfolianți, cel puțin asta văd eu de aici din tub. Încă nu am apucat să o folosesc, dar cu siguranță o voi încerca în seara aceasta și o să văd cum acționează, pentru că eu sunt în căutare după produse din acestea pentru ten care să realizeze un peeling. Sunt foarte mulțumită de tratamentul pentru peeling tot din gama Novage, își face treaba excelent de bine și sunt curioasă să văd cum o să fie și masca aceasta și prețul ei este foarte, foarte ok, doar 30 de lei. Din campania trecută mi-am cumpărat și eu caseta de bijuterii, care vine tot la fel în acest ambalaj super drăguț pentru a fi făcută cadou. Ea este făcută dintr-o catifea neagră și se deschide așa. Aici are și o oglindă, dar încă nu i-am deslipit eu bucățica aceasta de hârtie. Înăuntru are și negru, dar și roz și mi se pare că arată foarte bine. În partea aceasta poți să pui inele sau cercei, depinde de tine. Și în partea aceasta alte bijuterii. Mie îmi place foarte mult. Și ultimul produs pe care l-am cumpărat din C15 de la categoria de noutăți este spray-ul acesta pentru corp, dar și pentru pernă cu lavandă. Este o gamă nouă care se numește Dream Sleep. Am mai avut înainte niște spray-uri de acestea cu lavandă pentru pernă și nu știu cum, dar pe mine chiar mă ajutau să dorm puțin mai bine și mai ales acum dacă sunt și răcită și câteodată mi se înfundă nasul. Produsele de genul cu lavandă pentru pernă chiar funcționează super bine. Voi ați încercat până acum astfel de spray-uri pe care să le dați pe pernă și să vă ajute să dormiți mai bine și să respirați mai bine? Dacă da, scrieți-mi în comentarii. Și bineînțeles că nu putem să încheiem acest unboxing fără să vă arăt următorul catalog, catalogul 17. Uitați cât de frumos vine el, efectiv are o funtiță pusă aici pe mijlocul lui ca și cum îl dăruiești cadou, iar pe copertă avem familia Drăghia, ce inspiră spiritul acesta de sărbătoare, când toată lumea se unește acasă și este fericită și toți primesc cadouri, împodobesc bradul și se distrează împreună. Nu vă mai arăt ce este înăuntru catalogului, rămâne să descoperiți voi, dar vreau doar să vă zic că este la fel de spectaculos ca și catalogul 16, deci vă dați seama ce ne așteaptă în unboxingul viitor. Dragilor, acesta a fost unboxingul campaniei 16 de la Oriflame. Eu sper că v-a plăcut și sper că l-ați urmărit până la final, pentru că am impresia că a ieșit deja un videoclip foarte lung, dar nu aveam cum să mă rezum mai mult, pentru că ați văzut și voi câte produse au fost și eu zic că am meritat să-l urmăriți până la capăt. Și dacă v-a plăcut tot ceea ce ați văzut azi aici și vreți să mai filmez unboxing-uri pe viitor, nu uitați să apăsați pe butonul de like, iar eu o să mă conformez cerințelor voastre. Și de asemenea în comentarii aștept să-mi spuneți părerea voastră, dacă aveți întrebări, sugestii, recomandări, orice, puteți să scrieți acolo mai jos sub videoclip și nu uitați că și voi puteți să luați tot ceea ce v-am arătat eu astăzi cu reducere și să mai primiți și cadourile pe care vi le-am arătat la începutul videoclipului, iar dacă vreți să aveți aceste beneficii, trebuie doar să completați formularul din descrierea acestui videoclip și după cum am spus, astfel veți intra în echipa mea și eu vă aștept cu mare, mare drag și de-abia aștept să luăm legătura, așa că nu mai stați pe gânduri și profitați și voi de cadourile și de reducerile din perioada aceasta. Și ca de fiecare dată vă reamintesc că pe mine mă găsiți și pe Facebook, dar și pe Instagram și este musai, mai ales în această perioadă, să mă urmăriți acolo, pentru că Crăciunul se apropie cu pași repezi și asta înseamnă că este timpul unor noi concursuri, așa că vă aștept pe Facebook și pe Instagram. Și cam atât pentru astăzi, vă mulțumesc încă o dată din suflet pentru vizionare și susținere și că sunteți mereu alături de mine, așa că eu vă îmbrățișez pe toți și rămâne să ne vedem la următorul videoclip. V-am pupat, pa, pa!